Bună și bine v-am găsit pe canal! Vă voi arăta astăzi cum să transformați o ramă foto simplă într-una cu tematică de Crăciun. Pentru asta vom avea nevoie de o ramă foto, un pistol cu silicon, o fundiță, o foarfecă, câteva mărgeluțe, câteva accesorii de lemn și câteva crenguțe false de brad. Să începem! Pentru început, voi aplica pe rama foto în colțul din stânga puțin lipici. Voi aplica această fundiță pe care o voi presa bine pentru a se lipi. Cât timp se usucă, voi trece în celălalt colț, unde voi lipi crenguțele false de brad. Le voi presa bine pe fiecare în parte pentru a mă asigura că se lipesc. Voi continua să aplic ornamentele de lemn. Voi începe cu acest clopoțel. Voi presa bine fiecare ornament pentru a mă asigura că se lipesc. Să lipesc ornamentele, voi aplica câteva mărgeluțe pe crenguțele false de brad. Voi puteți să puneți orice nuanță aveți prin casă. Pe ele le voi presa pentru a mă asigura că se lipesc suficient de bine. Timp ce lipesc și acestea, voi aplica și ultimul ornament de lemn. Îl voi presa. Cam așa arată rama până acum. Voi tăia marginile funditei pentru a mă asigura că sunt uniforme și lungimea ei nu va acoperi poza care va fi din această ramă. Voi curăța de asemenea și urmele de silicon aflate în surplus. Rama este gata. Sper că vă place cum a ieșit. Voi puteți să colorați aceste ornamente de lemn sau puteți să le lăsați așa. Acestea fiind spuse, acesta a fost vlogul pe ziua de astăzi.
Vă mulțumesc că v-ați uitat și nu uitați să ne lăsați un like, un share, un comentariu sau să vă abonați la canal.